așa. Bine ați venit, eu sunt Sid și sunt un vlogger nou apărut recent după multă inspirație, nu dau nume decât la unii de gen Satana Cartoon și alte cele. Nu dau nume mai departe de atât. Ca fiind prezentare, să mă prezint cel mai simplu. Păi, pe mine mă cheamă Alex, încântat de cunoștință și frumos, nu trebuie. Îmi place să ascult muzică, să editez, să fac melodii, să fac logo-uri, fac brățări, metal, o să vă arăt în episoadele mai încolo cum se fac brățări de genul ăsta sau de alte tipuri de brățări. Bineînțeles, subiectele noastre vor fi de catering, socializare, multe comentarii și propuneri de ale voastre. Bineînțeles că vom avea provocări, concursuri, nu cred, ar fi cam prea de tot să facem și concursul deja de la început. Ediția asta e catastrofă, ce pot să spun, e de-abia prima oară, trebuie să mă obișnuiesc și eu cu vloggering-ul și cu toate cele, așa că chiar dacă acum nu o să iasă cine știe ce video excelent, măcar am făcut un anumit efort și merită acolo un subscribe, un like, poate un like acolo, jos, cât se poate de jos acolo și măcar să ne apreciați stilul. Bineînțeles, după câte am auzit pe aici, pe acolo, mai nou știrea cu Constanțeanca care a făcut prostii acolo, ce să mai, că ați văzut și voi știrea. A făcut prostii cu 6 băieți și gata, a devenit vedetă. Ce pot să zic? Ca muzică ascult de toate, în afară de manele și dubstep, sincer. Mi se par cele mai decăcate genuri. Da. Doi, da, acolo. Bun. Revenind și la chestiunea cu porecla. Mulți m-au întrebat, bă, de unde dracu ți-a venit, mă, inspirația asta să îți pui numele Sid? Să nu sune a fi un plagiat sau nu știu ce. Nu. Prima dată un prieten m-a văzut, nu mai știu, pe Skype parcă, da, pe Skype, purtând o mască de gaze și îmi zicea, bă, dar tu știi ceva, tu chiar semeni cu Sid, mă. Și a început lumea să-mi zică în continuu Sid și mi-a rămas porecla. Bineînțeles, sunt fostul gamer care poate unii mă știu, poate unii nu mă știu. Sunt fostul gamer ca fiind Ghostman, da, și nu o să amăgesc niciodată. Pentru că prin ei am ajuns aici, la vloggeri, am învățat de la cei mai buni și am învățat și de la mine și toate cele. Și vreau să fac câteva subiecte foarte interesante care o să vă dea pe spate. Costume, poate de Revelion și de celelalte chestii, de ce nu. Facem propuneri, provocări, poate o să avem și invitați special și para e special și așa. Din câte vedeți, vă întrebați de ce stau ca retardatul pe un scaun de director, zici că aș fi de ăsta cu bănuți, normal, că știi cum e. Nu. Așa mă voi prezenta mai mereu, asta este o poziție mai intelectuală, deci am spus intelectuală, în care vom face și reclame și de toate. De ce nu? Bun. Eu sunt Sid
făcut plăcere să vă cunosc și ne revedem cu un prim episod